Hai, de mână. Ești trend Alexander Arnold. Nu să mai mergi. Iar să dai jos. Tipic. Ia-l-o, Monica, poate dată. Bravo, mă, hai băieții. Carol! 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 Timofte aici, vino aici. Ușor, nu. Ușor am zis. Ușor, Andrei. Și da, Matei. După el, Luca coboară. Strânge Nicolas cu linia. Ești, Darius. Pasează. Așteaptă, Dejan. Rondule coboară Timofte, că ești departe. Bravo. Stefan. Nu e și tare că în spate joacă, nu e și tare, ți-am spus. Aici, vino acum aici. David, rămâi acolo, David. Mută-te, mută, Michi, mută în interior, acolo, 34-le, mai sus, Nicolas. Ești prea jos, fără om. Bravo. Strânge, blondul, strânge. Mai mult. Bravo! Dejan! Prea ușor, încearcă să te activezi puțin. Andrei, stai acolo, vezi că e un om în centru, Narcisa. Uite-l în spatele tău, așa. Matei, dublează. Pleacă de acolo, mută. Urcă, intră în el. Dejan, uită-te unde joci. Coboară, Andrei. Bravo. Pasează, ți-am zis, Andrei! Dă-i, pleacă dincoace! Mută! Dacă dai cu șpițul... Nu-i nimic! Lasă larg, Timofte! Aici deja aici! Narcisa mai sus! Fă-i loc! Vino, strângem blondul în centru. Strânge centru, blondule. Strânge, mai repede. Așa. Pe preluare. Aoleu, strânge Andrei, coboară, Andrei. Mută, Dejan! Bun, Dejan! Primul lucru deja, mută-te partea asta, că ești blocat. Ia larg, Luca. Larg, Matei, Nicolas. Dar lasă-l pe el, Nico, Luca. Așa. Timofte, vino aici. Mai repede. Și mută-te. Vino, David, acolo, în zona liberă. În față, vino, David, Narcisa vine. Stefan, tu nu veni. Că e singur, tu rămâi. Stefan. Vino mai sus, aici, în dreapta, aici. Narcisa mai sus. Și unde e aici unul, Helo? Nu sunteți bine, David, ești prea sus. Mamă, Andrei, cum stai? Ce faci, Matei? Nicolas, ăla în centru, e periculos. Nicolas! Ăla acolo, ăla nu-i periculos! Ascultă-mă, Elo! Ăsta în centru-i periculos! Andrei, nu ești bine! Din preluare a trecut pe lângă tine, Timofte! Nu numai ăla stai lipit de el! Stai și dublează-l pe Andrei! Nu? Păi dacă te pui la 7 dimineața să dormi, n-ai cum să vii la ora 9 să joci! La 12 ani! Ești prea sus, David, la mingea lor, Narcisa, acum vii tu mai sus! Mai sus! Mută!
Dejan! Prin David, Dejan! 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 Prin David, Dejan, nu sări! Nu-i sări! Ia om cu om! Blondule, vino aici! Vino, așa! Urcă cu ea în interior, dacă nu, pleacă Narcisa, fă-i loc! Dar vino în ea, bă! Așez! Nu-i bună, Narcisa, nu-i bună! Paul! Blondule, trezește-te, că ești departe, coboară acum, coboară! Aici vine, aici vine! Hai, Timofte, în el! Pleacă de ea, pleacă! Nu merge, că e pe dreptul! Joacă și nu mai comentați! Mută-te! Narcisa, rămâi tu în spate, acolo! Și intră, intră, Blondule, intră! Intră! Târziu, Dejan! Târziu, așează! Așează! Băi, Andrei! Așează, băi, din prima cu Narcisa lângă tine! Te-ai pus o acces și ce? Mai faci 4 prelori? Andrei! Și aleargă, te rog frumos, înapoi! Pentru că ai mingea pe latul, de ce mai spre ei când Narcisa e în fața ta, Andrei? Păi da, gândește! Folosește creierul ăla! Îți zic așează, tu oprești și dai prost! Prost! Foarte prost, Narcisa! Foarte prost! Aici joacă și nu ești tare, vino blochează-i zona asta! Așa, mai bravo! Narcisa, a treia minge la rând! A treia minge la rând în el! Lasă-i la jos, Matei! Luca, Nicola, strânge! Michi, ăla mare acolo, ăla! Așa! Ștefan! După el, Timofte, că el are 4 metri înaintea ta! Ești, Blondule, în dreapta ta, așa! Așteaptă că-ți vine! Timofte! Nu, pleacă, Dejan! Pleacă mai larg! Andrei! Nu mai e nota, respiră, vezi că aici joacă, Timofte, ia pe preluare! Haide, băi, ăsta, Ștefane, haide, cu tupeu! Fără frică, haide! Pune piciorul pe minge, pasezi! Larg! Pleacă de Andrei, pleacă Andrei! Urcă! Pasezi! Dincolo! Timofte, cere! Capăt, Narcisa, capăt! Capăt! Timofte, ieși larg! Repede! Vino! Vino în el! În față! Bravo, Matei! Hai sus cu linia! Coboară! Pentru că nu reușești să ajungi deloc, Andrei. Uite-te ce departe e! Pasezi! Dincolo te muți! Pleacă, Dejan! Pleacă! Nu-i nimic, haide! Mai repede, Nicolas, pe preluare! Pasezi! Ia-o capăt, dacă nu! Bravo! Andrei! Haide, bravo! Haide, respiră, că te-ai sufocat, deja nu mai poți! Vino larg ca să-ți joace! Vino larg aici! Hei, hello! Vino larg să joace, lasă-i! Gata! Strânge Timofte în interior către Matei! Către Matei mai repede! Blondule! Lasă-te în interior către Narcisa! Mai jos de Narcisa! Mai! Bravo! Noi batem, hai! Acum vii! Hei! Hello! Acum vii acolo către Ștefan! Mai repede, ca să aibă loc Timofte! Dincoace, arată-te!
Narcisa! 5 mingi greșite una după alta. Mută! Mută-te! Dejan! Nu prin oameni, nu ai cum să dai prin oameni, Dejan! Darius! Vino Timov să te vadă! Vino Blondule să te vadă! Vino să te vadă! Dă-i-o! În față, dincolo, Narcisa, cere dincolo, intră în interior. Băi, Andrei, Andrei! Andrei, în interior, nu numai în față ca și calul! Ascultă! Ușor, că te și lovești singur, bă! Mută-te! Urcă, Ștefan, ești prea... Ștefane! Ștefan! Uite unde-i fundașul lor, vino mai sus, Ștefan! Mută-te! Bun. Hei, Timofte! Hai puțin mai în vână, ești bine. Andrei, nu merge doar așa, dar nu da din mână. Ascultă-mă ce-ți spun. Joacă dincolo comul nostru, nu mai da doar la intercepție, bine? Și vino larg să te vadă, nu-i bine, Luca! Ia de la capă dacă nu! Strânge, Timofte! Coboară Narcisa! Bun. Andrei, are Luca, hei, ascultă-mă puțin, are Luca mingea, vino aici, nu mai grăbim doar peste ei, că n-are niciun farmec, tot minge sus. Ești, Timofte, mai repede în linie, ești. Michi, Ștefan, ești în dreapta, nu mai coborâ, ți-am zis, Ștefan, nu mai coborâ. Gata, strânge, Matei, Narcisa strânge. Da, nu-i nimic, strânge, Blondule. Bravo, offside, bun. Hai, lasă, nu mai, Luca! Blondule, unde ți-am zis? Haide, că uite cât e Tarlaua. Timo, vino, Blondule, mai jos, mai în stânga. Niciodată, Matei, niciodată. N-ai voie, Matei, așează, haide! Pleacă, Dejan! Du-te! Ia-o de la capă dacă n-ai loc! Dejan, mută mingea, mută Narcisa! Pleacă de Andrei! De la margionaș, nu mai veni în centru! Bravo, Timo, pasezi! Eu am recuperat mingea, deschide la margionaș! Calm! Bravo! Pleacă Dejan dincolo! Haide, nu-i nimic, intră în interior, Ștefan, intră! Bravo! Haide, nu-i nimic, hai! Timo! Bravo, așa, haide! Nu tu bați, Dejan! Narcisa, du-te după David! Nu, în spatele lui, am zis! După el! Andrei! Uite-l, vezi fundașul lor, acolo trebuie să fii! Haide! Haide, Andrei! Care se mai întoarce cu tine? De ce, Mai departe! De ce, Dejan? De ce-i capăt acolo? De ce tot acolo? Pasează! De aglomerat! Pasează mai repede! Ai 4-5 atingeri, Blondu! Prea multe atingeri! Prea multe atingeri, înțelegi? Vino aici, hei! Andrei! Prea multe atingeri, Andrei! Ia și-i drumul! Suntem în albastru, ei în alt! Hai, Matei! Dejan, pleacă! Dă-i drum, Matei! Dă-i ca lumea, hai! Da! Bravo! Coboară! Așează-te! Blondule! În fața! Narcisa! În spatele tău! Michi acolo! David mai jos! David, așa! Narcisa, nu stai în spatele tău! Hai, om! Nu ieși, Andrei! Aștept! Dreapta, Andrei! Mai repede, dreapta! Mai repede! Vino pe perloare! Vino aici, că aici joacă! Bravo! Stai acolo! Și! Vino, Matei! Mută dincolo! Apar, Michi!
Michi, apar! Ce faci? Haide! Dincolo! Bine! Vedi prima, nu mai spre lua, că are ăla 1,70 m, Michi! Haide! Ai înțeles, Michi? Închide-mă, Horea! Coboară, Narcisa, coboară! Mai! Ca, haide, Nico, așează! Așează! Cu Nicolas! Coboară, de-a bă, Andrei, tu vezi unde ești? Și unde-ți ei? Tu vezi, Andrei? În față! Cere mingea, Darius, te degajezi tu! Vine! Aici, vino! Atât! Și, bravo! Hai, Ștefane, că dansezi pe teren, haide! Mută aici, blondule, ai grijă! Aici, vino ușor, vino în el, Ștefan! Strânge aici către el! Blondule, rămâi că aici joacă! Haide, spuneți mingea jos, mută-te dincolo! Haide, ia mai în interior, hai în interior! Și intră, blondule! Nu nimic, vino, Timote, pe preluare! Încearcă să le ții la noi, Ștefan, vino pe preluare, vezi că e după tine, boss! Uite unde e, uite-l! 6 metri, atent, așa! Coboară, Andrei, coboară! Strânge în interior! Vezi că mută, Andrei, vezi că mută! Apar, Dorin, așa! Hai de pasta, șarpe! Bă, Timofte! Tu vezi de fundașii, Timofte! Ia! Dreapta, Andrei! Dreapta aici joacă, nu-i... Bă, Timofte, vezi că e omul în spate! Timofte! Nu mai ieși așa omul în spatele tău, te rog, fii mai atent! Vezi că din preluare are te scoate și te pământează. Dă-i la picior. Încă o dată. Elo! Timofte! La picior e aici, nu aici. La șold. Michi, așează, eu cu spatele la partea adversă, Nicolas în fața mea singur, eu așez și eu dau. Ce te-ai Timofte? Unde te-ai să-i dai? Nu, unde ți-am zis? Și tu ne-ai dat-o? Unde i-o picat mingea? Unde i-o picat? Păi vezi? Eu îți spun să-i dai la picior și unde-i dai tu. Nu există dar. Tu i-ai dat mingea, nu el ți-o luat-o din mână, bine? Andrei, strânge după aici, în zona liberă, unde e Narcisa plecată. Andrei, mai repede, mai! Andrei, unde e zona liberă. Mută dreapta, mută! Mai repede, că aici joacă! Mai repede, că aici joacă, Andrei! Nu ieși! Mai în spate, Timofte, puțin. Mai în spate, că joacă aici. Ce ți-ai zis, Andrei, că aici joacă? Ți-am zis? Timofte, uite-te în sus. Până jos, cere de Ian! Mută! Nu nimic, haide! Pleacă-mă, Horea! Da, Luca! Matei, dublează-l! Luca! Matei! Ai să-l dublezi, Matei! Nu, ai să-l dublezi, nu contează! Aia am zis! Nu! Dorine! Pleacă tu în spatele lui Manfredo, bine? Dar nu veni așa de aproape, mistică, scutăm echipa pe mult! Lasă-l pe Termen și pe Edu! Ce ți-am unde ți-am zis că joacă, Andrei? Mai sus și stai mai sus! Dar nu da din cap, unde ți-am zis că joacă? Așa aproape! Am întrebat. Larg! Pleacă, mă, aici, fă-ți odată loc, pleacă! Du! Bravo, mută dincolo, bravo! Hai, băieți! Hai, puteți! Hai, du-te! Hai, Șarpe! Bravo, Ștefan! Hai să Timofte mai repede pentru Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! Centrare! Are și prea jos, Dorine! Coboară, Timofte. În interior. Hei, lasă-l să-i scoți din offside. Bravo. Bravo, Luca! Bravo!
Andrei! Mai repede! Mai repede, că de acolo de când ai recuperat mingea doar mergi, nu mai alergi. Vino Andrei, cere să te vadă! Vezi că vine din spate, vine din spate! Hai în el, hai în el, hai în el! Hai pe preloare, pe preloare! Bravo mă, urcă, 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 urcă! În interior! Bravo mă, copile! Mută-te înapoi, Ștefan! E singur, e singură! Ștefan! Ștefan, e singur! Nu ai cum niciodată! Cu atitudinea asta n-ai cum să treci de 2-3 oameni! Bravo! Bravo, bravo! Ai înțeles? Bravo, Bruno! Hei! Bravo! Haide, hai, vino aici, vino aici! Hei. Nu aici să te vadă! Narcisa, lasă-te mai jos să-ți dea! După tine vezi că e blondul! Timofte înapoi! Bravo, hai! Andrei, Andrei! Dacă tu când ea a primit mingea, tu ai făcut încă 2 pași către adversarul tău, nici nu are cum să-ți dea și are dreptate! Să se... Hei! Te rog, uite-te în teren, bă! Hei, bă, Timofte, te rog, uite-te în teren! Ea e singură, el e singur! Ai aruncat mingea direct la ei și le-ai dat-o înapoi lor! Hei, uite-te în teren! Și nu te-ai să te ascunzi, ai să te redesfaci ca să te vadă, mai înțeles? Bine? Hai! Sari! Sari! Bravo, Narcisa! În față! Dincolo! Bravo, hopa! Bravo, Andrei! Hai! Lasă mingea, pleacă așa, Narcisa, du-te în interior, Timofte, vină cu mingea la linie și dai drumul la minge scurt, ai Matei în spate cu Luca, cu toți, haide, prin primul. Și mută mingea mai repede, Nicolas, mai larg. Mută mingea mai repede, am zis. Uite, Narcisa cu tine, bă, unde e? Dincolo. Dincolo, Luca. Dincolo e Luca. Bă, Matei, dincolo e Luca, Matei, am zis. De la tine a plecat toată greșeala, Matei. O iau și mă întorc înapoi, cu tupeu, fără frică. Eu dau la blondul ca să facă nimic cu ea, bine? Andrei, aici în dreapta joacă. Aici joacă. Aici joacă, Andrei. Aici joacă, Andrei. Ana. Urcă, Andrei. Vino, Timofte. Mută-te dincolo. Arată-te. Joacă. Dincolo, Luca. Ești, Nicolas! Deiani cu tine! Nu-i bine! Auzi! Nu-i nimic! Elo! Luca! E bine! Nu avem? Hai să o luăm de la capăt prin el, bine? Nu-i problemă! Stai acolo, hei, nu, du-te acolo, du-te acolo, joacă acolo, joacă acolo, joacă acolo mai repede! Mută dincolo! Vino, Michi! Michi! Noi, târziu, nu mai! Te-ai băgat iarăși 3, mută! Matei, auzi, Matei, preluarea ta este tot tipul un adversar. Din cauza asta greșești mingea. Încearcă iau de la capăt și te mai înghesui, bine? Că-i bagi pe colegii tăi în ăsta. Ești, Darius, ia o mână! Ești, mă, Darius, mai repede, bă! Fut, că n-ați cum fugit așa. Haide, Darius, gata! Darius! Gata, haide, joacă, ce are rost acum? E vina ta, da? Pentru că tu ai făcut. Este mingea care trebuie să o iei. Nu, trebuie să iei mingea. Ștefan, hai, tu vino aici, adun 2 oameni. Deian, vino aici, adun 3 oameni aici dacă e nevoie. Hello, mai v-am zis, Ștefan, mai am zis aici arăt. Adu oameni aici! Ce mă îngheți acolo toți? Mi-ai tras 3 oameni din voi, vezi? Bravo, grasule! Ești de acolo, calm! Dublează-l! Calm! Du-te, Dejan, du-te, Ștefan, du-te! Da, Ștefan, da, până la capăt, bravo! Ești! Vino aici, blondule, rămâi ușor! Haide, Alex, hai de acolo!
Nu nimic, strânge dincolo, strânge dincolo! Strânge dincolo! Blondule, vină în zona, în spatele Narcisa. Narcisa, în spatele ei, tu nu vezi? Acum, blondule, pauz, nu-i nimic. Andrei, Andrei, în spatele Narcisa. Dacă te-o vezi pe Narcisa cu spatele, pune-te în zona ei, bine? Hei, Timon, te vezi că te rupe pe viteză. Vezi cum stai? Strânge, strânge-l încolo, Andrei. Așa, bravo. Narcisa, ușor rămâi. David, ești prea sus. Da. Dă-i drumul. Blondule, ești larg. Larg. Ia mâna! Bravo! Bravo, Andrei! Andrei, vino aici acum, haide! Narcisa, las că vin fundașii! Vino, Andrei, larg, mai larg, Andrei! Mai ai încă 10 metri, 12 metri! Timofte, lipește-te și tu ca să avem spațiu! Nu! Ia, lasă mai jos! Du-te mai jos! Vino mai aproape, du-te mai aproape de el! Luca! Ia prin Darius dacă nu! Ce-ați făcut, mă? Asează, David! În față! Hai, bă, un pic! Bravo, Andrei, ești Timofte, în preluare, Haide, nu-i nimic, bravo, așează! Haide, Ștefane, că te prinde, bravo, mută dincolo! De-aia, am vezi că pleacă! Bravo! Și pleacă, am zis! Intră, Ștefan! Dacă vă mai aud o dată că jurați de morți, vă scot afară pe toate, înțeles? Ai 14 ani și juri de morți. Nu e nimeni de vină că tu dai cu stângul în dreptul, nici morții și nici nimeni, bine? Haide! Intră în interior, Matei! Narcisa, intră! Unul singur lasă, atunci mai urcă! Vino aici, Timofte, în lung! Vino aici, că doar unul lasă! Vino, haide și greu! Elo, nu! Stop, Andrei! Dai! Elo! Ei, de unde plecați, ei? Uite unde-i Matei! Unde-i Matei? Coboară! Dreapta, stânga! Și jos simplu, stânga! Coboară, Timofte, coboară către Nicolas, mai repede! Hei, coboară, Andrei, uite-l, joacă simplu! Bravo! Hai, Narcisa, în el, hai în el! Andrei, mai jos! Joacă! Nu-i nimic, Enț, joacă, așează-te, Timofte! Darius! Te-ai prins pe linia aia? Pleacă, Andrei! Bravo, bă, Narcisa, bravo! Oprește! Darius! Ești lipit de linie? Tu de ce nu ești la nicio minge pe 6 metri? Nu mai sta lipit de linie, mai ales când mingea e sus. Ești copile la 16 metri. Doar așa poți să le și interceptezi. Pleacă, blondule, larg să te vadă, larg. Bravo, Luca. David, coboară, Narcisa. Îi ajutăm. Acum ți-am zis de 6 metri. Acum ai mingea la ei. Vezi? Haide, bă, ascultă. Are mingea tot timpul. Nu știu mai aici pe față. Ieși, ascultă. Îți vine din zona și tot timpul te întorci. Nu am unde îl caut pe verbetul ăsta la mic. Cere acum acolo. Cere jos. În față, dă-i-nea. Matei. Vino, Ștefan. Iese!
stop la bravo, Andreba. Hai, joacă, joacă. Ieși în el. Urcă Ștefan odată cu el. Doamne, dacă ai dat drumul la mingea. Mută-te larg! Luca! Nicolas! Nicolas! Le recuperăm mingea să-l dăm lor! Vino mai repede pe preluare! Vino pe preluare! Vino pe preluare! Bă, vino bă mai repede! Luca! Când are mingea, lasă-te jos și cere! Nicolas! Ți-o dă ție să-l dai tu lor! Vezi că ăsta e pericol. Joacă, că acolo e mic. Bravo, hai! Coboară! Dă-ia! Vino mai în interior, bine? Mari! Noi, nu? Noi! Hai, mai atent! Nu joacă de toi și de la us. Pleacă dincolo, pe loc, pe loc, pe loc, pe loc. Prea târziu pleci de aia, ieși, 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 păi da ieși! Elo, Padis, ieși și stați! Haide! Stai că aici joacă, prea jos, băi, băieți, prea jos! Vezi că te rupe Nicola. Iau, bă, Andrei! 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 Te mâna albastru, vezi că aici joacă. Pe preluare lui, pe preluare și am dus o preluare deja ești în ele, înțeles? Hai. Mută Narcisa cu ăla, mută cu 34-le mai repede, mai repede, mai repede! Rondule, vezi că aici mută, vezi că aici mută Andrei, mai dreapta! Băi, aici mută omul tău! Auzi, capăt! Auzi! Apă, tu gândești, nu eu! Tu gândești! Ce-i, doamne? Mic! Păi capăt! Andrei, unde te-ai Narcisa! Bravo, vino, Ștefan, vino că sare, vă sare, pauz! Bravo! Nu, auzi, hei! E bine, tot vine bine, ascultă-mă! Decât eu dau lui. De la tine până la Darius mai sunt 30 de metri, nu? Eu dai lui și avem timp să te... ai timp să te desfaci, nu? Bagio? Hei, vezi ce joci! Nu, uite, vino aici, vino aici! Haide! Pleacă cu capul ăla. Cap. Hai, nu nimic, blondule, rămâi aici pe preluare, Timofte! Și mută Narcisa, nu mai merge, gata? Strânge, Timofte, că mută, strânge, du-te către interior, că ea-s periculoși. După Matei, acolo, mai jos puțin. Mai aproape, că ăsta nu-i periculos, ăla e periculos la Matei, mai aproape de el. Pune mâna pe trece acum. Și mută-te dreapta, mută, Andrei, mai repede! Andrei, mai repede! Vino, Timofte, în preluare, Bravo, bă! Mai jos, Timofte! Uite-te unde e un calm! Bravo, Matei! Timo, uite, tu erai acolo și a tău era aici. Nu? E să-ți dea și ție, Timofte, uite Michi dacă nu o crezi acolo. Ia, Dejan! Joacă peste ei. Peste ei, Andrei, bă. N-ai dat peste ei. Nu există păi. Tu dai peste ei, Andrei. Strânge în interior, Timofte, care e periculos. Ce mai dai acolo? Bravo, David! Hai, respiră. Michi, ajută-ne mai jos. Nu doar mergi pe teren. Bravo, David. Cât mai e? 35. Faci și tu. 3-0? Nu, 2. Andrei, ai om! Ei, Ștefan!
Băi, unde v-am? Ștefan, unde ți-am zis? Dejan! Hai, Andrei! Vino! Hai mai repede! Calm, calm, calm! Blondule, du-te acolo după Ștefan, mai sus, între ea doi, haide! Fără frică, hai! Nicolas! Ce-i baiu? Nico! Înțelegi? E mingea la noi, du-te în interior, degeaba stai aici. Că la fel faci și ăla, când e mingea aici, el de stă în capătul ăla acolo. Și niciodată nu vine în interior, înțelegi? Asta trebuie să faci. Că dacă joacă pește, fa mingea, poate să devieze cu capul sau ce face. Vino, apar. Haide, apar. Așa, hai mai repede. Ștefan, stai aici, ăștia sunt oamenii tăi. La ăsta și când avem noi mingea, du-te la ultimul, nu mai veni în interior, să aduci oameni peste ei, bine? Și mai repede jocul de aici. Hai de brome, hai. Joacă, haide, și mută-te, mută Michi, dincolo! Dincolo, Dejan, mută-te! Narcisa, 49 lei singur. Singur e Narcisa. Blondule, mai repede către Narcisa. Așează! Ei! Andrei! Așează-i la Narcisa cu fața, nu? Trei sunteți! Trei și ăla era singur! Timofte! Îți vine să vomiți? Timofte! Îți vine să vomiți? Și atunci? Vezi că au ei fault! Vino, hei, hello! Uite unde e bine, hai! Michi! Dacă n-ai om, vină pe 16! Mai, așa, mai! Ieși, haide! Da! Sepi, bă, Ștefan! Acum trebuia să vii și tu, nu? Sau nu? Vino aici, Ștefan! Așa, dă-te calm, că n-ai unde! N-ai unde! Dincolo, că n-ai unde! Uite, Timov! Wow, nu? Cere, mă, nu fugi de el, cere! Așează Narcisa! Bă, Andrei, băi, copile! Andrei, așează Narcisa în fața ta, tu nu o vezi? Ai ceva cu ea sau ce, nu înțeleg? Păi nu, da, e în fața ta! Unde crezi că ești singur pe teren, te întorci singur tot timpul? Gândește puțin, ți-am mai spus. Nu mai tot fă singur lucrurile. Aici vine la tău! Vino, Timofte, pe vreo oră. Aici vine. Timofte, unde ești, copilul meu? Hai, nimic, coboară, Timofte la tău. Bravo, Narci. Vino, David. Uite, David. Vezi că vin doi vin. Larg. Așa, vino. Michi, nu fugi de el. În față. Apar, vino Michi, Narcisa după el.
Bă, dar la cine, bă, la înalt, mă, tu daltonist? Dar dă-i drumul la minge, Andrei, nu mai prelua, ești pe sintetic. Dă-i din prima, nu mă terpi, nu vezi la cine joci? Singur. Haide, să ieși.